înregistrarea și am să-i dau cuvântul doamnei profesor Alina Stanciu. În momentul în care va deveni gazdă, vă va impresiona cu experiențele Erasmus trăite. Alina, ești gazdă? Mulțumim! Ok. Succes! Mulțumim! Cursul meu, acesta este. Bună ziua! Eu sunt Alina Stanciu, profesor pentru învățământ primar la școala numărul 4 Suceava de vreo 20 de ani și am fost fericită să particip la această întâlnire alături de colegii mei, alți 4 colegi, în plină pandemie. Cursul se numește 4Cs, Communication, Collaboration, Creativity and Critical Thinking, adică cei 4C, comunicare, colaborare, creativitate și gândire critică. Stați așa să vedem cum mergem mai departe. Au participat 5 cadre didactice de la școala gimnazială numărul 4 Suceava, doamna profesor Bobric Petronela, doamna profesor Mazilu... Alina, da? nu vedem ecranul tău, vedem doar o fereastră deschisă cu niște documente. Te rog să dai pe prezentare. Am înțeles. Hai să vedem. Încă o dată. Se vede? Nu, aceeași imagine avem. Uf. Prezentarea din bară. Acum vedem. Nu e nicio problemă, se întâmplă. Acum o vedeți? Nu, este prima noastră întâlnire de acest fel, deci învățăm pe parcurs, nu este nicio problemă. O luăm din nou. Da, ați auzit ce am spus, da? Am auzit, da, dar nu am văzut. Deci, cu partajarea ecranului. Acum vedem. Mulțumim, nu mai fă ecranul mare. Mulțumim mult. Ok. Alina. Mulțumim. Deci dau puțin înapoi. Așa. Și vă spuneam despre cursul nostru. În plină pandemie am participat 5 profesori de la școala numărul 4 Suceava, doamna Bobric Petronela, doamna Mazilu Mirela, doamna profesor Mazilu Mirela, domnul profesor Irimia Liviu, subsemnata și doamna profesor consilier școlar întorsură Ramona Olimpia. Din cauza pandemiei am fost doar noi 5, dar cu nimic nu a scăzut eficiența cursului sau interculturalitatea cursului. Locul desfășurării a fost în San Cristobal de la Laguna, Santa Cruz de Tenerife, mai precis insulele Canare, Spania, iar organizator al acestui curs a fost iDevelop Teacher. Cursul este parte componentă a proiectului Erasmus Plus K1, Educație Europeană în școala noastră, coordonat de doamna profesor Mazilu Mirela Florentina. Întregul curs a fost o pledoarie pentru comunicarea non-violentă. După cum observați, măștile au fost prezente tot timpul, pentru că, fiind în plină pandemie și Spania, având atât de multe cazuri, masca era obligatorie inclusiv pe stradă, ceea ce a devenit și la noi acum, văd că. Și dacă ar fi să luăm cele 4 componente ale titlului, comunicare, am comunicat, dar de la distanță, nu ne-am putut atinge, vedeți distanța dintre mâini, și aș putea spune că, nu știu, vorbele care ne-au marcat la acest punct comunicare, citatul este "Words can be windows, but they can be also walls". Cuvintele pot fi ferestre, dar de asemenea pot deveni ziduri și de aceea trebuie să avem grijă la cuvintele pe care le folosim. Doua componentă a titlului, colaborarea. Bineînțeles că am fost o echipă. Noi am fost și o echipă de la școala 4 și am colaborat, am lucrat împreună, am atins obiectivele propuse. A treia componentă, creativitatea. Am modelat, ne-am lăsat mintea să zboare, mâinile au lucrat și acestea au fost produsele noastre și vă spun din propria experiență că la început am încercat să fac o floare și doar fără să mă gândesc, floarea a devenit o stea și apoi un fulg de nea, totul lăsând mintea și mâinile să lucreze libere, ceea ce ar trebui să facem și acum, când totul este atât de strict, mintea să ne fie liberă, ca să putem fi creativi. Și o componentă a gândire critică, am învățat să gândim critic, deși noi știam lucrul acesta, dar ne-am dezvoltat această componentă, am pus întrebări, am căutat răspunsuri, am găsit alternative. Totul de la distanță, după cum vedeți, cu măști și cu reguli stricte.
Și aș spune eu că a fost și un cel de-al 5-lea C, cultura insulelor Canare, pe care noi am reușit să o vizităm și să o vedem, grupul acesta de 5 profesori, locuri încărcate de istorie în San Cristobal de la Laguna, un orășel din insulă, în care am putut să mergem și să vizităm turnuri istorice, împreună cu formatoarea noastră, Elena Renuncio, un om deosebit. De asemenea, n-am cunoscut doar istoria, ci și geografia și tradițiile, mâncarea locală care era deosebită, vulcanul Teido, în jurul căruia se învârte aproape toată activitatea din insulă, pentru că și chiar Calima, acea ceață care a pus stăpânire pe insulă în timpul cât am stat noi acolo, din cauza nisipului din deșertul Sahara adus de vânt și adus peste insulă. Aș încheia această prezentare cu un citat care mi-a plăcut foarte mult: Creativity is nothing but a mind set free. Creativitatea nu este altceva decât o minte liberă și, cum v-am spus, să ne lăsăm mințile noastre să fie libere și să creăm în jurul nostru bine, frumos și bine și frumos. Mulțumesc! Cred că nu vă aud. Mirela, n-ai microfonul. Da, mă scuzați. Alina, mulțumim. Da, hai să foarte încerc. frumoasă prezentare. Te rog să oprești partajarea ecranului ca să pot prelua rolul de gazdă. Așa, să-mi da. mie rolul de gazdă. Acum îl dăm. Stai să văd unde ești. Nu te văd. Lasă-mă pe mine un pic să vorbesc, ca să apar în bară sus. Nu reușesc să te găsesc în bară. Da, trebuie să vorbesc eu ca să apar. Cel care vorbește și este auzit are fereastra încadrată în culoare galbenă, așa mi-apare mie, și astfel mă poți identifica. Te rog să nu părăsești întâlnirea, că ești Nu părăsesc. Încerc să te văd în bară, dar nu ești. Ești pe tot ecranul. Trebuie să fii tu pe tot ecranul. Dă-ți PIN sau dă oricărui alt participant PIN video, ca să participant, și atunci mă vei vedea pe mine în bară și vei putea accesa cele 3 butonașe. Am înțeles. Hai să vedem unde ești tu și dăm acum mai departe. Da. Ne scuzați. Între timp, mulțumim, da, învățăm și noi de la alții și alții de la noi. Știți foarte bine că toată viața învățăm. Hai, în sfârșit te-am găsit. Deci dăm make host, da? Te rog. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Felicitări. Conform programului nostru, am încheiat prezentările experiențelor pe care profesorii beneficiari le-au trăit în proiectele K1, care sunt cursuri de formare doar pentru profesori. Vom începe, felicitări tuturor în primul rând, și vreau să vă spun că mai urmează o mobilitate. Profesor Mariana Ciupu va pleca în Spania la un curs de formare, Project-Based Learning, dar din cauza pandemiei s-a tot amânat perioada, undeva în luna mai va fi, și vom reveni și cu prezentarea doamnei profesor după ce va trăi această experiență Erasmus. Urmează prezentările pentru proiectele K2, K2 însemnând parteneriate strategice doar pentru școli. Sunt întâlniri în care elevii din mai multe țări europene au posibilitatea să schimbe rolul, să fie elev al unei școli din afară și au de asemenea posibilitatea de a trăi experiențe culturale și în familie, bineînțeles, acolo unde sunt găzduiți în familie. Ar trebui pentru proiectul K2 pentru Change Your Lifestyle să prezentăm întâlnirea din România, pentru că proiectul Change Your Lifestyle a început cu o întâlnire doar între profesori la noi la școală. Profesor Mariana Ciupu va prezenta aspecte din timpul acestei întâlniri. O fac gazdă. Mariana, mulțumim. Ai preluat rolul?
Vă rog să închideți microfonul. Da, mulțumesc, Mirela. Bună ziua, bine v-am găsit. Mă numesc Mariana Ciupu și am participat anul trecut la 2 experiențe Erasmus, mobilitatea din Slovenia și evenimentul de formare în cadrul proiectului Change Your Lifestyle, care s-a desfășurat în România anul trecut în perioada 16-18 octombrie. A fost un eveniment foarte interesant care a reunit 8 profesori de la 4 școli din Grecia, Spania, Turcia și Slovenia. Evenimentul s-a intitulat The Importance of Eating and Sports in Our Life. În cadrul acestui proiect s-au derulat acorduri de parteneriat cu Primăria Municipiului Suceava, Direcția de Sănătate Publică, Universitatea Ștefan cel Mare, Bucovina Dance Studio și altele. Proiectul s-a axat pe îmbunătățirea competențelor profesorilor participanți în domeniul alimentației sănătoase și al practicării sportului. De ce? Pentru că acestea sunt elemente esențiale în formarea unui stil de viață sănătos. Astfel, timp de 3 zile, toată această formare s-a concretizat în diverse lecții demonstrative, workshop-uri, prezentări, traininguri, conferințe și dezbateri pe această temă. Toate acestea au culminat cu activități culturale și, de asemenea, a fost sărbătorită ziua World Food Day printr-un workshop și prin distribuirea de pliante informative pentru elevi. Aici aveți câteva imagini de la activitățile culturale, de la Vama, de la Marginea, unde participanții au realizat chiar ei ouă încondeiate și au lăsat amprenta personală prin artă. La mănăstiri, la... Iată, câteva imagini de la o activitate de formare. Cu copiii care participă la activități, știi? Sau nu vrei? De asemenea, participanții și-au prezentat țara, școala, felurile de mâncare tradițională, obiceiurile alimentare, sistemul educațional. A fost o oportunitate să descoperim elemente din sistemul lor educațional într-un cadru formal, dar și informal. A existat o dezbatere despre importanța și locul educației în curriculum școlar și în urma acestei întâlniri toți participanții au învățat practic cum să trăiască sănătos, prin echilibru alimentar și mișcare. Bineînțeles, implicând și latura interculturală, explorând ingrediente de calitate, propriile meniuri, propriile feluri de mâncare. Deci, practic, fiecare participant a prezentat câteva feluri de mâncare specifice zonei din care provine și consider că a fost o oportunitate de îmbunătățire a competențelor de comunicare în limba engleză, de asemenea, atât pentru participanți, pentru profesorii participanți, dar și pentru elevii care au participat la activități. Da. Mulțumesc pentru atenție și în continuare predau cuvântul elevei Ana Maria Schipor, care va prezenta câteva aspecte din experiența sa în mobilitatea din Slovenia. Mulțumesc! Mulțumim, Mariana! Te rog frumos să mă faci din nou gazdă. Mulțumesc mult! Maria Schipor, dorești să partajezi eu prezentarea ta sau te descurci? Da, vă rog să partajez dumneavoastră. Haideți să vedem atunci, un minuțel doar, să deschid prezentarea ta. Mariana, m-ai făcut gazdă din nou? Da. Ok. Pot să-mi confirm că funcționează? Încerc să partajez ecranul. Okay. Da. Ok, trebuie să